având în vedere că sunt în Germania, așa ceva nu găsesc în fiecare zi, așa că vreau să le mănânc până ajung acasă, că nu mai pot, deci nu mai pot, le-am luat de când le-am luat, mă gândesc doar la ele și că aici în magazinul ăsta unde am făcut cumpărăturile, au pus interzicere în timp ce încă nu ai plătit produsul, nu ai voie să mănânci din el. Culmea, deci așa ceva nu se poate. Asta cu ciofe. Asta e cu vanilie. Nu cine știe ce. Bere. Asta trebuie să fie cu zmeaură. Asta e mult mai bună decât aia cu vanilie. Bună. Mai aia